Astăzi vom înțelege ce este ROTA, adică Return on Total Assets, și cum se diferențiază de ROA atunci când analizăm companiile în care dorim să investim. Dacă ne uităm pe site-uri de specialitate, vom vedea că sunt mulți indicatori de care trebuie să ținem seama dacă dorim să evaluăm corect o companie. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care este nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre Return on Total Assets. De asemenea, voi compara Oracle Corporation cu Adobe pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. E a doua oară când înregistrez acest video. Prima dată, de la fluctuațiile de tensiune, s-a prăjit computerul. Am cumpărat altul și am reinstalat Windows și toate programele. Din acest motiv nu am postat săptămâna trecută conform programului. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Rata de rentabilitate a activelor totale, care în engleză se cheamă Return on Total Assets, cu prescurtarea ROTA, este un indicator financiar care ne arată cât de eficient utilizează o companie toate activele sale pentru a genera profit. Cu alte cuvinte, ne spune cât de bine își transformă compania activele în bani. Prin active înțelegem echipamentele, inventarul, clădirile și alte lucruri. ROTA măsoară profitabilitatea unei companii în raport cu totalul activelor sale. Aceasta ia în considerare atât activele curente cât și cele necurente pentru a evalua cât de eficient sunt utilizate toate activele companiei pentru a genera profituri. Formula ROTA este EBIT supra total active, unde EBIT este prescurtarea de la Earnings Before Interest and Taxes și înseamnă venitul operațional al companiei înainte de deducerea dobânzilor și impozitelor. Total active este suma activelor curente și necurente ale companiei. Un ROTA mai mare indică faptul că o companie este mai eficientă în utilizarea activelor sale pentru a genera profituri operaționale. Este util pentru a compara companii din aceeași industrie, deoarece elimină efectele structurii de capital și ale impozitelor. În episodul 91 am explicat ce este indicatorul ROA, adică Return on Assets. ROA este un indicator financiar care măsoară profitabilitatea unei companii în raport cu activele sale totale. Spre deosebire de ROTA, ROA utilizează profitul net în loc de EBIT, ceea ce înseamnă că ia în considerare și efectele dobânzilor și impozitelor. Haideți să vedem care sunt diferențele între ROTA și ROA. ROTA utilizează EBIT, care exclude efectele dobânzilor și impozitelor, concentrându-se pe profitabilitatea operațională. ROA utilizează profitul net, care include efectele dobânzilor și impozitelor, oferind o imagine de ansamblu asupra profitabilității totale. ROTA este util pentru a evalua eficiența operațională a unei companii, fără a fi influențată de structura de capital și de impozite. ROA este util pentru a evalua eficiența generală a managementului în utilizarea activelor pentru a genera profituri nete. ROTA poate fi mai relevant pentru investitorii care doresc să înțeleagă performanța operațională pură a unei companii. ROA poate fi mai relevant pentru investitorii care doresc să înțeleagă profitabilitatea totală a unei companii, inclusiv efectele structurii de capital și ale impozitelor. Să presupunem că o companie are următoarele date financiare: EBIT $1.000.000, profit net $700.000, total active $10.000.000. ROTA este 1.000.000 supra 10 milioane egal cu 0,10 sau 10%. ROA este 700.000 supra 10 milioane egal cu 0,07 sau 7%, deci sunt diferite. Pentru investitori, ROTA este un indicator important pentru evaluarea potențialului de câștig al unei companii. Un ROTA ridicat sugerează că compania este bine gestionată și are perspective de creștere. Creditorii folosesc ROTA pentru a evalua riscul de credit al unei companii. Un ROTA scăzut poate indica dificultăți financiare și un risc mai mare de neplată.
Managerii utilizează rota pentru a identifica zonele în care se pot face îmbunătățiri și pentru a lua decizii strategice. Să vedem acum ce limitări are rota. Return on Total Assets oferă o imagine a performanței companiei într-un anumit moment, dar nu reflectă tendințele pe termen lung. Rota nu ia în considerare modul în care compania își finanțează activele prin datorii sau capital propriu. Unele practici contabile pot afecta valoarea activelor și prin urmare valoarea rota. Acum haideți să facem o comparație între Oracle Corporation și Adobe pentru a înțelege mai bine Return on Total Assets. Vom folosi datele financiare furnizate pentru EBIT și totalul activelor pentru fiecare companie. La Oracle Corporation, EBIT pentru anul fiscal încheiat la 31 mai 2024 este de 21,23 miliarde. Total active pentru anul fiscal încheiat la 31 mai 2024 este de 140,98 miliarde de dolari. La Adobe avem EBIT pentru anul fiscal încheiat la 1 decembrie 2023 7,268 de miliarde și total active pentru anul fiscal încheiat la 1 decembrie 2023 egal cu 29,78 miliarde de dolari. Aveți calculul pe ecran. Comparând rota pentru Oracle Corporation și Adobe, observăm că Adobe are un rota mai mare, 24,41%, comparativ cu Oracle Corporation, care are 15,05%. Acest lucru sugerează că Adobe este mai eficientă în utilizarea activelor sale totale pentru a genera profituri operaționale în comparație cu Oracle Corporation. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă evidenția și a câștiga noi drepturi și conținut special în calitate de membri plătitori. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele VIP dacă apreciați conținutul meu. Numele vostru va fi evidențiat atunci când îmi scrieți și aveți mai multe emoji create special de mine pentru a vă putea exprima cu stil. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară și cu toții să trăim mai bine în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri dacă doriți să obțineți succes financiar. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este indicatorul Return on Assets și cum putem compara companiile ținând cont de el.